Vă salutăm! Astăzi suntem în apropiere de Beiuș. La Săud. La Săud. La invitația lui colegului nostru Ionuț. Eu până astăzi nu l-am cunoscut pe Ionuț și nici nu am vorbit la telefon. Dar el a văzut... Cum ai văzut? Am văzut că ești în zona Munților Apuseni. Da? Și v-am sunat. Deci nu are cum să nu vină la noi. Da, sigur. Eu cei care mă invită... Și văd că au plăcerea să le vizite stupinele, eu trec. Mai ales că eram aici în apropiere și era păcat să nu ne vedem. Acum că am prins vremea asta urâtă și plouă... O binecuvântare, țanule. Da, o... cred că și zona asta suferea de precipitații, nu? Da? Aici este tatăl lui Ionuț, domnul Gheorghe. Mâna dreaptă. Mâna dreaptă, nu? Baza! Baza! De la dânsul a plecat tot. Începutul. Dânsul, vreau să vă spun că este și tâmplar. Da. Și eu fiind și tâmplar, apreciez mult mai mult și mi-a arătat dânsul, o să vă arăt și în filmare, tot ce are dânsul, tot, cum lucrează la tâmplărie, cum și-au făcut toate cutiile, toate lăzile sunt făcute de dâns și rame și așa mai departe. Absolut. Ionuț, câți tupi aveți? Câte familii de albine? Undeva la 240. 240. Și da. Te ajută tatăl, bănuiesc. Da, mâna dreaptă. Domnul exact. Gheorghe, sunteți baza, omul de baza lui Ionuț. Da, omul cu centrifuga. Ce stupărit practici? Pastoral, staționar? Și staționar și pastoral. Floarea soarele facem undeva pe la Salonta, da? Și rapița. Da. Iar salcâmul în ultimii ani l-am făcut acasă. Am renunțat la Valea lui Mihai, fiind foarte multă cheltuială. Foarte multă cheltuială și foarte mult stupari. Și foarte mult stupari. Da. Ca unde sunt mai mulți salcâmi așa... Unde sunt mulți salcâmi și stupari. Și stupari mulți. Da. Și dacă se strâng foarte mulți, se împarte producția la... La toți, da. Da, da, da. Și ținând cont că ne-am ambiționat, ne-am făcut și un pic de pădure. Chiar de asta vreau să vă spun că Ionuț mi-a povestit cu domnul Gheorghe că au înființat în spatele stupinei, au cumpărat teren. Propria pădure, da. Da? Și ați făcut, de când, de câți ani? În urmă cu 4 ani au început primii puieți cumpărați. Da, le merg foarte bine, că am văzut că sunt destul de mari. Da, sunt frumoși. I-a spus deja mari sau cât erau? Au fost în două generații. A fost o generație undeva la 1 metru și a fost o generație mai micuță, undeva la jumătate de metru. I-ați semănat voi sau i-ați cumpărat? Nu, i-am luat gata puieți crescuți, la pepinere. Da. Un lucru bun, ca fiecare apicultor să-și facă o zonă cât mai bună. Da. Să aibă cules, cam culesurile astea principale și lași, ce lași pe vatra aici? Ce stup lași? Stupii de producție mergi la... Foarte puțin, dacă, cumva roier, dacă avem roier, cumva rămâne roier, la restul tot va merge cu noi. Da? Da. Primăvara, dacă cumva sunt ceva mai mici, se va unifica. Dar de obicei... Nu merge numai cu familii bune, la cules. Am văzut că ai mai multe modele de stup aici. Păi da, primii stupi cu care am început sunt cei pe 14 rame. Da. După care am trecut pe Dadant. Pe Dadant și da. Cu magazin? Cu magazin și 3 sferturi și normală. Deci și 3 sferturi și de 1 da. Pe 1. Dar totuși, primăvara asta nu le mai place pe 14 rame. Primăvara, la dezvoltare, nu? Și la dezvoltare și la rapiță, un pic mai place pe 14 rame, dar la stor să-i mai ușor pe 10. Normal, că acolo în ăla trebuie să-l răsfoiești, să cauți ramele cu miere și pur, verticalizează, că așa e în natură. Verticalizează mierea, urcă... Mie mi se pare că pe 14 rame explodează mai bine. Da? Nu știu ce. Și ce faci cu ei după ce se dezvoltă foarte tare? Îi mută în cutii pe 10 rame. În cutii pe 10 rame, da? De acord. Adea asta să fie mare. Pentru salcâmi, pentru floare-soarele, da. Da, stați să vă auziți și dumneavoastră. Da. Da. Da, pentru salcâmi și pentru floare-soarele, da, îi mutăm în... În stupe... Pe 10 rame. Pe 10 rame. 10 rame, da. Da, da. Ionuț, știi ce vreau să... Eu pe unde am trecut pe la colegi stupari, mi-au arătat și câteva familii de albine. Cu toate că plouă și nu prea este vreme favorabilă să deschidem stupi, dar totuși aș vrea să-mi deschizi un stup, doi, să vedem și noi cum arată familiile la tine. Putem deschide? Da? Deschidem una locală? De care? Chiar tu cu ce albine lucrezi? Și bafa, și carne, ca și carpatina. Ai încercat și... Da, prin toate.
Bun, hai să deschidem un stup, să arătăm la colegi cum arată familia la tine. Pe ăsta ne-l deschizi, Ionuț? Da. Copilul este pregătit cu fum acolo. Da. Nu da mult fum. Ajutorul, este ajutorul. Da, foarte bine, foarte bine. Nu treabă cum atâta de fum. Ionuț, le-ai dat acolo un sirop, da? Un sirop, da. Ce ai pus în el? Unul la unul, protofil. Da? Și am pus și Hive Life. Și ai și niște tratamente, văd, deasupra. Oxalic, o rămas din timpul florii soarelui. Aici avem una cum are, puțină. Și asta zici că e cu albină locală. Da. Cum ți se pare? Sunt mai agresive? Sunt mai roitoare? Roitoare în ultimii ani nu prea. Un pic mai roitoare care sunt, dar nu prea. Sunt hanice, îți mulțumesc. Adică nu te lasă cu lada goală și a plecat în pom când se apropie de un cules, nu? E cel mai important. Se mai întâmplă dacă sunt anii roitori. Se mai întâmplă și chestia asta. Dar nu... Am lăsat, văzând seceta puternică, destul de bună miare în lăs. Da? Consum mic de hrană pe iarnă, nu? Da. Acolo ce ai? Ora am cu miere, eu m-am depărtat puțin, că am văzut polen. Că au început să mă caute. Polen? Și polen, ceva polen aici. Polen cred că de la Dovlea. O luăm înapoi. Așa. Iarăși o ramă plină cu hrană bună pe ea. Și puțin polen jos. Aici avem ou, interesant. Da, a pontat acolo pe exterior. Da. Mai puțin se apropie. Da, s-a văzut. Și polen pe partea asta. Totuși, la cât a fost seceta de mare, eu nu mai speram. Ție cum se pare? Opresc ponta repede, albina asta locală a ta? O, aici avem cu larve. Larve. Da, și aici, și din aici. Da. Mi se pare că nu. Mi se pare că nu. Depinde și cu cine sunt perecheat. De obicei am cumpărat un material bun pentru un perecheat. Aici îi dormiare. Cred că este și din suropul pe care l-ai administrat, că văd că lucește puțin la partea de jos. Da, stai un pic, îl grupesc cu ocazia asta. Îți dai seama că aici avem puiet. Da, așa procedezi, rama asta din mijloc o dai în lateral, nu? O pune lângă... Uite și mapa. Nu mai puțin să o filmez. Deci asta văd că are și tergite galbene și... Așa arată reginele cu albină locală de aici, nu? Da. Interesant. Mai este o matcă aici. Da. Deci, am văzut-o și eu imediat cum ai scos rama. Extraordinar. Deci, uite, înseamnă că asta e schimb liniștit. Pe rama cealaltă am văzut o botcă. Da, acum pontează amândouă aici. Am văzut o botcă în lateral. Sandule, o botcă de schimbare. Am mai pățit o dată chestia asta, dar într-un an. Dar nu recent. Cred că 3 ani atunci. Am nimerit două, dar atunci am zis, mă... O fi doar o... Prima regină pe care am văzut-o acum, asta cred că e tânără. Era aia bătrână, asta, asta e tânără. Da. Da. Dar este împerecheată și asta. Da. Deci lucrează simultan, doar că nu se supără. Da, momentan nu le deranjează cu nimic treaba asta. O să zic că am ales o stupă spre, dar nici gând chestia asta. Nu, n-aveai de unde să știi, Ionuț. Acum nu mai cârcota și comentează de ce? Fără să zic. Da. Poate că din toată stupina asta e doar singura, Sandule. Nu, să nu crezi că e... E posibil, e posibil. Nu... Sau poate să mai fie. N-avem sau poate să mai fie, da. Dar uite, zic că... E și fată și fică. Sau cum e? Și mamă și fică. Și mamă și fică, da. Mm-hmm.
Problema e propolisul, că noi avem aici o cultură foarte bună de propolis. Da? Recoltezi propolis? Da, cum să nu? Chiar avem aici la noi un sat cu tradiție, la Poin de Jos, da? Plante medicinale care îl cumpără de la noi. Care este principalul, să zicem așa, cu ce vă ocupați mai mult? Cu mierea, cu polenul sau cu... Care e principalul? Mierea e mai principal, da. Polenul, propolisul e doar așa bonus, extra. Da. Uite și podișorul aici. Da. O turtă care o mâncă cu foarte mare plăcere. Folosesc și de la dulcofruct, să nu îi excludem, să și iau o turtă foarte bună. Dar acum așa s-a nimerit. Da, de data fiecare și alege ce deci dorește. Avem ambele turți pe stoc, dar de data asta așa s-a nimerit. Ionuț, ne mai arăți o familie? Să ne dăm seama așa că asta, dacă a avut o schimbare liniștită, să vedem cam cum e o familie normală care a fost de producție și acum... Să vedem cum stă cu puietul și cu hrana. Hai să arătăm și un bac, asta e tot de-a noastră locală. Da, cum vrei tu. Pavilioanele le-ai avut la ultimul cules de Floarea Soarelui, nu? Da, toată supina a fost cu noi la Floarea Soarelui. Ionuț, vreau să te mai întreb, dacă ai fost la Floarea Soarelui, ai simțit-o de populare în familiile de albine? La... La primul cules un pic da. Nu știu ce s-a putut întâmpla. Stropeală n-a fost. Nu. Uite, ai stupi depozitați pe margine pe aici, ăștia nu-i mai folosești, nu? Ăștia nu, ăștia am scos din uz. Fiind veche, s-a retras materialul, s-a copt. Îi ducem la casat. Și aici văd că mai ai suporți în continuare. Ce faci? Dai pe aia jos de acolo și nu, pui? Rămân acolo. Rămân așa, nu? Da. Ți-ai pus livadă, văd că nu de mult timp aici. O livadă foarte frumoșică. O duce rău de seacetă. Da? Da. Dar te-ai gândit în primul rând să ai umbră la stup, nu? Da. Merele sunt pe jos. Merele sunt pe jos, da. Mănâncă vacile foarte bine, cu plăcere. Da. Eu cred că și asta te dă o cală. Ia să vedem, Ionuț. Ce aici, ce ai? Tu locală și asta. Da? Da. Numai asta la Floarea Soarelui l-am văzut mai micuț și nu am mai pus magazin pe el, după extracție. Ah, uite, asta e carpatina noastră. Da? Da. O pușcă acolo. Asta e de la institut. Da? Da. Cum ți se part cele de la institut? Acum o normal, sinceră. Normal. Da? Deci nu ai văzut ceva deosebit? Sau? Tot ca noastră. Brandul mult. A, deci are pe... Da, dar cum? Aici e... Da. Da, nu vorbi numai așa. Da. Mi se pare că astea totuși iernează cu o populație mai mică ca și... Ca și restul. Deci, observând că la Floarea Soarelui a fost un pic mai micuț, am renunțat la magazin de acolo. O ramă cu rezerve, asta poate fi păstrată pentru iernat. Da. Are rezerve foarte bune. Nimeni are. Și aici iar la fel. Eu nu cred că tot ce se vede aici că lucește este din cele administratul. Cred că mai bagă ceva și din... Tu, Sandule, s-ar putea să fii acolo la noi, este negruș. Tare mai tem că o înflori negrușul aici pe... Și nu poți să-ți dai seama dacă bagi de alta acolo în... Tu dacă o cunoști, cu tot drag, uite. Eu nu o cunosc, Sandule. Nu o cunosc. Tu dacă... Ce pot să spun că e foarte bună. Da? Da. E normal să fie bună. Da? Și ce am văzut în zona ta, am văzut că și ai și iulișcă. Puțină. Da, și e înflorită tare, am văzut puțină, față de alte puțină, zone. Puțină, Sandule. Da? Uite, aici începe puietul. Aici avem un pic de puiet. La seacetă care a fost, mă mir că... Ia să vedem. Uite și mătcuța. E mătcuța aici. Da. A rămas cu asta... un sfert de marcaj. Da, un sfert de marcaj.
Mă văd mulțumit de ea, să recuza. Tu îți faci reginele pentru tine sau faci din schimbare, de salvare? Cum procedezi? Nu fac, dar anul ăsta nu am apucat. Eu fost un an foarte, foarte aglomerat. Ținând seama că mi-a pus un pic de hală, nu am apucat. Da, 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 o să arătăm și hala pentru că e ceva frumos acolo de arătat. Uite, un pic de pur. Are inclusiv ouă, Sandre, de ceea ce nu mă bucură în perioada asta. Da? O să înceteze. Cred că ăsta e cam ultimul. Depinde și de cum se schimbă. Mi-e frică de populări. De frică că se uzează albina, exact. Albina pregătită pentru iernat. Se uzează și... Tot așa ar putea Sandre ăsta să-l unificăm. Da, uite, polen. Are polen. Da, destul de slăbuț, adică nu... Și cum procedezi? Când ai familie așa mai slăbuțe, ce le faci? Le unificăm, Sandule. Unifici, da? Cu un altul care e tot care cam frumos. La fel, nu? Da. Oprești o matcă care îți convine mai mult. Și restul lui scoatem afară de os. Da. Deci asta e carpiotina noastră a institutului. Deci chiar că nu puteam crede că o nimeresc. Da, păi nici tu nu mai știi pe unde le ai, nu? Da, sunt mulți. Nu, dar tot timpul ăsta... Am vorbit de... Da, am vorbit de salcâm. Voi mi-ați spus că ați cumpărat teren aici. Da. Și ați plantat salcâm. 12.000 de fire. 12.000 de fire. Cât teren, pe cât teren ați spus? Pe 2 hectare jumate. Pe 2 hectare jumate. E mai mult acum cu alea cu... În afară de ce a spus, a mai fost pădure de salcâm? Este local, da. Este local, da. Dar ce se întâmplă? Când spunea Ionuț că păia mai mare îi taie... Și cel mai mic rămân. Cel mai mic rămân. Și așa ați decis să vă puneți pădurea voastră de salcâm. Da. Da, e un lucru extraordinar că ați reușit lucrul ăsta. Terenul de aici, de lângă, tot al vostru? Da. Da? Și aici ce, a semănat ceva sau a spus? Nu, a fost iarbă. Animale, iarbă la animale. Mm. Pentru fân. Da. Acest mai frumos, acest mai frumos. Acest frumos, da. Hai să mai vedem ceva. Ne rugăm în pavilion să vedem în Bafas. Hai să-mi arăți ce vrei tu. Da. Ca să filmăm și dai stupina, că se vede foarte frumos. Da, Bafas unii, dată. Interesant că ți-o nimerim mai mult pe vagoane. Mai sunt alți stupari aici, da, în zonă? La noi, da, mai sunt. Exact efectul 3-4. Unde unul trebuie să... Bună... cum să zic? Unde e zona bună, sunt și... Sunt și mulți așa stupare, da. Păi, mai sunt încă 3 stupini. Nu-mi pare rău că sunt, îmi pare foarte bine că sunt. Și sunt, uite, densitatea de albină destul de bună. Țin mulți stupi? Unul are undeva la 60, altul are undeva la 100. Colaborați între voi? Da, nu. Da? În timpul tratamentelor, da. Da. Da, e un lucru bun. Nu sunteți invidioși, nu, că ăla are mai, da, mult, că ăla are mai puțin. Da, nu. Nici nu se pune problema. Da. Păi, mai sunt și astfel de... Se mai întâmplă și astfel oricum de lucruri. Oricum, albina în alte zone. Tot mierea care ea nu o să o duce. Nu o duce de la vecinul. Da. Hai să mai vedem o altă familie de albine. Ce am folosit jos? Am folosit așa ceva. Ce ai folosit? Asta? Tratament. Da. Apilaiva. E cu uleiuri esențiale. Uleiuri esențiale. Am încercat să vedem toate modalitățile. Și dacă cum l-ai administrat? Cum l-ai pus? Am pus deasupra patru. Ai rupt în patru? Am pus în patru, exact cu, da? Scris, așa, am pus în colțuri. Și l-ai rame. Pus în colțuri. Da. Ai sesizat așa că își face efectul? Ai cu funduri antivaroa ceva să... Nu, dar am văzut, nici nu s-o iscat o așa mare... pandemiei de păduce anul ăsta, nu știu care e treaba. Deci, sunt în limită. Da. Da.
te vii să te iușe un pic. Am urcat aici în pavilion. Uite, o viespe, am dat târcoale să mă înțepe. Una înțeapă albine, una înțeapă viespile. Avem invazii diverse, Andule. Bun, se lucrează greu cu aici. Pavilionul e mai greu, da. Da. Și unde îl vrei să-l dai pe ăla? Îl dai afară? Îl dai aici pe, pic, da, pe capac? Da, da. Oh, cam greu, da. Le-a administrat și la ăștia sirop? E, da, la toată lumea. Da, ia să dăm noi fumul acolo puțin, că l-a zăpăcit puțin cu mișcarea. Așa. Da. Și lipsa de culeți din natură, doar din pungă nu poți să-i crești așa ușor. No, sigur, sigur, afectează și căldurile. Căldurile, ca căldurile, da. Seceta asta mare. Seceta asta ne-o, da? Ne-o, când este prelungit așa. Ne-o pus așa... pe butuci, Sandule. Da. De poleno, da. Polen și aici, văd că e deja ceva lichid. Asta e baxfazul nostru. Necăpăcit. Da. Ăla e oxistrip, nu? Oxistrip, da. L-ai avut și între rame, Ionuț, sau l-ai pus doar deasupra? Da, am avut și între rame, dar... au rămas... Da, să zice că eficiența e mai bună între rame, ca să-l fie ros de către albine, că se împânzește oxalico. Mai, uite, Regina e aici. Cona mare. Da. Are și puiet. Da, se apropie eu. Eu nu-mi dau seama. Da, e larvar. Da. Și pe lângă pontă. Dar cred că tu vezi mai bine. Copana. Da, da, da. Păi în camera am dat drumul la blitz și se vede mult mai bine. Pleci cu, doar cu pavilioanele astea două, nu? În pastoral sau mai încarci și la mână? Mai încarcăm și la mână. Da? Sigur. Da, am crezut că doar cu ăștia mergi în... Ce polen? Încărcăm la mână, Sanule, cu camion. Și ia să vedem aici ce... Și aici e larvar, și un pic e larvar. Și pontă, da? Un pic, nu multă. Petițele sunt foarte comici, afară ține în general, așa, cam pe câte rame iernesc? Cât, pe cât îi restrângi? Pe câte rame? Să fiu sincer, Sanule, cu tine nu... Îi strâng așa la, cum se spune, la catarama, la chingă, da. De obicei, un 6-7 rame. Deci cam așa e, da. Indiferent de rasă, de... Nu, numai așa că... Uite, aici a plăcut în toate stadiile. Sunt familii mai mari, de multe ori rămas în toată lada de pe 10 rame. Care sunt frumoase, nu... Le dau pace așa. Da, da. Și ținând seama că la noi în vest un pic e o climă mai ușoară, mai blândă, mai da. Blândă. Nu, fără probleme ia și Sandule din iarnă. Da. Aici au mai fost așa zăpezi iarna? Da, au fost și de metru. Da? Da, dar acum ani dor de ale, să vină înapoi. Da. Da. Și aici rame. Ținând seama că îi aproape și Vârtopul și Sâna de Vale din noi. Cele două stațiuni turistice? Da, da, da. S-am dat fum acolo, Ionuț, ca să... Un pic necesită, da, pe vremea asta, da. Da, păi nu e vreme de umblat în stup, dar... Mai luăm? Dacă am ajuns la tine, va trebui să fac și o filmare, să vadă și colegii. Un alt apicultor, că așa pe noi, cei după internet, ne știe toată lumea. Sandule, sunt un pic mai retras. Sau cei care ne urmăresc, nu toți. Nu am nici timp, nici talentul necesar și nu suntem nici așa de profesori. E, nu, dar să știi că... Uite, Sandule, ceva, o chestie interesantă, nu știu, mi se pare casa e tare plină, tot ce zici. De unde o fi vinitoare? O vezi în aparat ce plină e?
Da. Eu de strâng pasă aia și merine, pe vremea asta. Păi e posibil să fie și cu apă. Sau cu apă, exact. Păi... Tu urmărești, Ionuț, colegii pe internet? Da. Eu anul ăsta mi-am propus pe la colegii pe unde am trecut. Cu ocazia asta îi salut pe domnul Dragoș Gavrilă. Da. Pe Nea Ilie. Așa. Să mă iertați dacă uit tot are unul dintre voi. Nu, nu-i niciun bai, eu n-am niciun stres cu nimeni. Iar prietenul meu de suflet, pe domnul Popescu. Da, domnul Popescu, da. Domnul inginer. Ionuț, o să spun și ție aceeași întrebare pe care am pus-o la toți colegii apicultori pe unde am trecut. Că acum te-am întrebat și cunoști mai mulți apicultori pe internet, că dacă nu erai așa să intri pe internet pe YouTube. Nu îmi dai seama că ești la Bihor. Da. Păi da, mai e bună varianta. Da, da, da. Am avut o dorință să anule să vezi, nu neapărat să vedem stupina, să ne vedem față în față. Da, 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 și să mai stăm de vorbă. Să stăm la... Așa tu mă știai pe mine de la filmări, dar în realitate nu ne-am întâlnit niciodată până acum și nici n-am stat de vorbă la telefon. Păi, Sandule, îți conștient că și tu ești cu reginile, cu foarte multă activitate. Da, perioada activă nu pot nici să... Nici să răsofle. Da. Ocazia asta salutăm și pe domnul Costin. Păi mai restrângi, dar îi dai la loc așa cum a fost? Nu, o să-i împarte înapoi. Și care e chestia, Sandule? O rămas, în momentul când am adus, am strâns cu cordelină. Și atunci s-a băgat toți cât o la altă. Mm-hmm. Ei o să vină, vezi, că-s decalați. O să vină câte doi. O să vină fiecare doi pe fiecare. Doi între de-aia s-a întâmplat chestia asta. Da, n-am mai apucat să umblăm. Da, eu s-au strâns de la un cap la altul, lipiți unul de am strâns noi cu cordelina și s-au strâns toți, că ei sunt așa compartimentați. La rândul de deasupra stai pe asta unde stai pe fundul acum, pe masă. Da. Deci de acolo lucrezi. Da. Ionuț, hai să te întreb. Deci dacă ar fi să-ți lași tupina în grijă a oricărui apicultor din cei care postează pe YouTube, în afară de taică-tu și de mine, da? Că știu că ai avea bază și în taică-tu să aibă grijă de stupi, în ce apicultură ai avea tu încredere să-și lași tupina? În Nea Ilie. Nea Ilie. Da. Deci e preferatul tău. Da. Foarte bine. Și mai spun ceva, Sandule, înainte de încheiere. Așa. Anul ăsta nu a pus nimeni de alta în stup, în afară de mine și tata. Și acum sunt 2 ani când tata a fost un pic bolnav. Sunt necunoscutor unui prieten care m-a ajutat la stors. E singurul străin care a pus de alta în stup. Da, da, da. Restul de 15 ani, doar eu. Te-ai emoționat, te cred că da, nu e nicio problemă, e ceva firesc, e ceva normal. Eu mă bucur că acum eu îl cunosc pe taică-tu și îl văd că este bine. Domnul Gheorghe, esteți bine, da? Da. Mă bucur. Atunci au avut o intervenție la inimă și mi-a pins. Deci vreau să-i dau și numele fratele Ionel. Te-a ajutat. De la Valea, îl salut. Sunt convins că te urmărește. Da, îl salut și eu pe Ionel. Nu-l cunosc personal, dar... Mi-a picat foarte, foarte bine atunci. Că până la urmă, Sandule, omul la nevoie e cel mai mare ajutor. Da, corect. Eram, îți poți imagina, Sandule, plin stupii de miere, la Floarea Soarelui. Chiar mama nu vrea să ne lasă să plecăm din cauza problemelor de sănătate a lui tata. Și așa au binecuvântat Dumnezeu că am stors miere de... Ne-am scos toate cheltuielile pe anul respectiv. Da. Da, e un lucru, te-a ajutat Dumnezeu și uite și tai că tu e bine și puteți să continuați îndelegicirea asta frumoasă cu apicultura. În primul rând e o pasiune, Sandule. Da, chiar că acum trecem pe o situație mai grea cu presumiere, nu dăm înapoi, mergem înainte. Eu am văzut și stocurile tale de miere. Parlamentarii noștri să... Fac ceva în domeniul, Sandule, doar să ne ajute
să ne unească la o altă cumva, să putem să intrăm, să o dăm pe piața externă, că e mierea de calitate și stau pe stocurile astea supare. Da. Voi ați strâns și mierea de anul trecut și mierea de anul ăsta? Da, e pe stoc, sandale. Nu ați dat. Resursările pe puizate, sandale. Pe bune. Da, da, da. Păi dacă tot strângi și nu vinzi nimic, la un moment dat... Și... Prețul care nu, și cu transport nu, nu, și... nu se acoperă. Problema e că noi nu avem bază melifera aici aproape de noi, e un pic mai departe și necesită motorină, oameni plătiți la încărcat de multe ori, da, așa asigurări este. Pe mașini, pe remorci. Cheltuială și dacă nu vinzi, că asta e baza, tratamente. Dacă nu-ți vinzi producția, rămâi blocat, că nu... Nu poți să mai susții. Voi susțineți pentru că mai vezi și agricultura pe lângă... Păi asta e și servici. Deci și al... servici. Deci imaginează sandule că și servici. Deci cum fără, faci fără, față, Ionuț, și cu servici fără și servici, cu albine nu, și cu... Nu aș avea lichiditate să merg mai departe. Deci mă crezi că doar de servici duc în mai departe toată treaba. Te cred. De bani de servici. E logic. Și familie pe deasupra. Da. O ieșire la o mare, la un strand. Da, e o situație destul de dificilă, deci o pica bine, vă mulțumim la parlamentarii noștri pentru minimii pe care ni l-au acordat, dar e puțin pentru mai mult ar pica ne-ar ajuta să ne cumva să deschidă ușile să la export. Da. Deci o să intervină undeva. Da, nu să dea bani degeaba, dar să poți să-ți vinzi marfa, că asta este. Păi asta m-ar avantaja acum mult mai mult. Muncești, strângi, faci producție și nu poți să-ți vinzi marfa. E interes de țară, sandule, a vinde marfa. Interes, bani care intră în viserea țării, dacă vindem. Dacă nu vindem, nu intră. Hai să vorbim cu mâi. Da, corect. Deci, eu cred că ar fi oameni capabili care se trimită la nivel de țară, cum pentru petrol, pentru energie, și asta nu e de neglijat, pentru toate. Nu am vrut să spun subiectul ăsta, dar mi-a picat pe inimă, nu, să mă ierte dacă să ating pe cineva, dar cineva trebuie să mediază și pentru noi, nu-i poate lăsa la mâna procesatorul, îi salut și pe ei, îi iubim, dar eu cred că și prin problemele lor, da, și problemele la nivel înalt, nu numai așa. Nu putem ști ce se întâmplă și cu ei, de ce nu achiziționează, sau de ce nu dau un preț mai bun. Că... Sandule, eu cred că, până la urmă, chestiile astea trebuie vorbit la nivel înalt. Deci, un procesator e doar un procesator. Da. Dar dacă și s-ar vorbi la nivel înalt, asta e strategie de țară. Băi, înainte, pe vremuri, spunea că România era prima la exportul de șară. Da. Și păcat că suntem foarte mulți. Păi, numai să ne uităm la Ucraina. Ucraina în război are politică de a vinde mai bine ca noi. A noștri nu-mi dau seama ce pot să facă. Corect, ai spus aici, Ionuț. Deci nu mi pică pe ucraineni. Mai mult li s-au deschis... Li s-au deschis granița. Deci cum lor li s-a deschis, eu cred că și a noștri. Deci, și cine ar fi la nivel european ar fi... parlamentari, deputați, ce zis, să le ajute bun Dumnezeu, să am înțeles că este un domn Buddha acolo, să dea Domnul sănătate să poată să facă ceva și pentru noi, că ne-ar ajuta foarte mult. Da. Bine, Ionuț, hai să ne mai arăți ce mai ai tu pe lângă stupină. Vă mulțumesc tare mult. Și eu vă mulțumesc. Eu îți mulțumesc că tu m-ai contactat, că eu n-aveam de unde să știu. Dacă nu mă contacta, eu n-aveam de unde să știu de tine. Și uite, te-am întâlnit, am stat de vorbă, mi-a făcut o deosebită plăcere să-ți văd, să-ți vizitez stupina. Sau altfel n-aveam cum să ne cunoaștem. Eram foarte, foarte supărat dacă nu apucai să ajungi la mine. Te cred, dar ți-am promis că trec. Da, mi-ai promis, Andrei. Ți-ai ținut de promisiune. Și chiar când am văzut ieri, m-am uitat pe vreme și am văzut că plouă, zilele astea cam scad și temperaturile. Sandule, noi am crezut că nu mai plouă. Îți imaginează că de 2 luni nu mai plouă strop. Da, da, e binevenită ploaia, dar eu mă gândeam că zic n-apuc să filmez. Am venit cu umbrela până aici la stop. Mi-am luat și pelerina pe mine. Să plouă, că e binecuvântare pentru stop ploaia. Da, da, da. Hai să vedem ce mai ne arăți. Am urcat aici în deal. Acolo e stupina. Camionul. Camionul. Și am urcat aici la
pădurea asta de salcâm, înființată de Ionuș și de tatăl lui. Astea au treiale. Dar sunt destul de groși. Da, dar... Și de înalți, cred că au 5 metri, câți au. Au, da. Da, sunt foarte, foarte bine dezvoltați. Și a spus și în da, spate, acolo, tot e plin. Mai putem lua un cadru și mai în spate. Era greu de lucrat aici terenul, nu? Păi aici a fost, totul a fost bălării, sandule. Da? Am făcut curat și după ce am făcut curat, i-am plantat. Păi, da. Uite, am urcat de acolo și suflăm, suflăm de numai. Și niciunul nu fumăm, cred că. Da, nu fumăm, că nici nu fumezi, nici tu nu fumezi. Și încă ceva păcut, o să ajungem acasă, o să avem o poftă de mâncare minunată. Uite, aici ți-ai plantat și tei. Da, tei. Deci, sandule, tei ăsta are 15 ani, îți vin secret. 15 ani? Uite ce bine le merge. Deci, în 15 ani, îți cam mâna de grojma. Da. Și am pus un, 2 cireși. Da. Băcerea mea să pun cireși pomi. Da? Da. Uite, văd acolo. Da, ai cumpărat. Da? Cred că din dedeva l-am luat. Dar nu prea merge. Nu-i prea merge, dar e primul an de-a tău. Și la cât a fost acesta de mare, mă mir când s-a uscat sandule. Da. L-am pus de 2-3 ore apă, cred că asta l-a salvat. Asta e ultima plantație, cea mai tânără. Cea mai tânără plantație. Da. Ăștia 9, numai 3 ani. Da, se văd că sunt subțirei. Subțirei. Un pic i-am pus cam gheș, că mi-a mai promis cineva că îmi vinde un teren și până la urma urmei... A, și neavând... Neavând loc unde se pun, nu s-a fost să-i pui mai gheș. Că i-ai plantat aici pe toți ei. Ei erau cumpărați deja. Vorbise cu omul, mi-au făcut, de la pepineră și erau cumpărați. Și atunci am fost obligat să-i pun mai gheș un pic. De asta și un pic mai gheș puși. Dar nu cred că este o problemă. Ce nu cred. Dacă... Care sunt mai puternici rezistă, care nu o să moară. Da, da, da. Da, să zic că mi-e foarte drag. O să drag. Caute lumina. Mi-e foarte drag. Da, te cred. Cum? Să înființezi o pădure, o să spun și... pădure de salcă? Da. Următoarea investiție va fi un pic de ciuperc aici și un grătar, sandule. Da? Să aștept stupare să vină la un grătar. A, o să faci aici un, da, un pic, un foișor. Un pic de foișor, sandule, exact. Deci am și lăsat loc. Aici nici nu am pus bagrini, de atunci am hotărât. Ai păstrat loc aici. Partea asta o mărs un pic, tot în același timp puși cu ăștia, dar e un pic pe terenul ăsta, l-o mărs mai greu un pic. Da. Ăsta, da. Stejarul ăsta l-ai pus tu? Nu, o dat el așa. Asta e și el așa. O dat el așa. Aici putem să intrăm până desișul ăsta? Sandule, aici numai noi și căprioarele, altcineva nimeni. La tine? Da, cum? Uite, vezi aici unde e spine, aici e spre, nu am pus nimic pentru așa ceva, sandule, pentru foișor. Mm-hmm. Foarte frumos. Aici un nuc. Da, aici nuc. Ăsta, nuc a fost, nu? Nu cu moșteniri, dar a fost un proprietar, sandule. Și aici, tot mai sus, spuneai că avea izvor, nu? Da, da. Și acum a secat, până numai. Până mai mult 3 ani au secat și asta, da. De vreo 3 ani a pierit. Uite, sandule, când am curățat, ăștia era sub țărei. Uite cât ce frumos ies. Da. Vor crește și ăștia care ai plantat tu. Da. Ia, aici ai tras buretele și se văd acarieni morți. Da, cum se văd. Ionuț, ce vrei să ne arăți aici? Centrifuga de stras. Ia să vedem. Orică pescare. Ia uite centrifugă la Ionuț aici. Deci tu aici ți-ai făcut pentru extracția mierii? Da, de multe ori merge cu noi în pastoral. Dar acum, de 2 ani încoace, le ducem acasă. Aduci magaziile acasă, da. Și le extragi, da. Aici.
Dar până înainte era tot cu noi, în Basurauna. Ia uite centrifugă, eu n-am mai văzut așa centrifugă. Interesant că îi văd la București. Da. E numărul 1. Câte rame ți intră aici? 24. 24 da. De 1 pe 1? Da. Da? Da. Și poți să pui și, dar tu nu ai 1 pe 2, nu? Dacă ar fi 1 pe 2, cred că ar mea dublu. Și nu modifici nimic, le bagi și parea de 3 sferturi tot aici, așa, nu? Una după alta, da. Uh-huh. Și extrage bine. Extrage pe amândouă două părți în același timp. Da, da, da. Excelent. Cu program. Tot ajustăm pe program să nu se rupă ramele care sunt mai greale, mai tinge un pic să puțin, mai încet și pomă din ce în ce mai... În funcție de cât e groasă mi-are. Dacă e foarte groasă, o lăsăm să dăm un timp mai din lung. Mai și asta observi după prima... După prima extracție, da. Prima extracție. Când ai băgat prima oară și împlut. Dacă mi-are mai un pic... Atunci merge cu programul vechi. Depinde în funcție de cât e... Da, bine, acum ai experiență. O ajustăm în funcție de... Și se închide de aici, din ușa asta. Se închide. Țac. Și gata. Și ai dat drumul. Toată treaba că a rămas pe poziție, o să le dăm jos toate în hală. Da, trebuie să trebuie spălate, aranjate. Inox, totul frumos. Și achiziția de anul ăsta. Am pus... A, ți-ai luat o perie de asta de... Nu știam că e tot așa bună, că o luam mai de mult. A, și nu o folosești? Nu, am folosit-o, dar până anul ăsta n-am avut. Deci știam că e așa bună, o luam mai de mult. Da? Da. Îți ușurează munca. Ușurează mult. Da. Mai ales primăvara când e exagerat de totul băgat așa pe oaltă, să o grabă în continuu. Da, da, da. Da, mai ales că ai magaziile de 1 pe 1, de 3 pe 4 și... Sunt foarte grele. Așa le-ai băgat acolo, a periat albina după ele, nu mai stai să scuturi, ți rupe mâinile dacă... Da, e o chestie foarte bună. Eu și eu am, dar mulțumesc nu am... Mulțumesc pentru păcalea asta magazinului de la Brașov. A, magazinul apicultorului, da. La domnul George. De acolo ai luat-o. Da, a fost un drăguț. I-am spus ce întreabă și mi-a trimis. Da, uite, la stupar, în curte, stup peste tot, pe unde... Ăștia nu-i mai folosești, nu? Da, i-am scos afară din uz. Aici e gospodăria lui Ionuț. Acolo ce e Ionuț? Atelierul? Azor. Ia să vedem atelierul. A, uite, lăs și aici în atelier. Mamă, ce piesă de artă ai aici, Ionuț. Da. Fabric din lemn. A fost. Totul e făcut din lemn. Da. A fost un tip foarte deștept care a făcut. Inclusiv grosimea are pe ala. Deci are și grosime, da. Așa din lemn făcut. Da. E extraordinar. E până la 5 mm fluierând din lemn. 5 mm? Da, fluierând merge 5 mm. Păi are motor puternic? Da, văd motor, că ești de fel de lat 55, cât are? 60? 55-60, da. Motor de fază. Ia uite ce reductoare. Reductor făcut de cineva foarte deștept. Dar nu sunt protejate de ceva, deci asta să nu cadă acolo. Nu, nu are nicio treabă. Așa, extraordinar. Și pe asta lucrează, a lucrat. Asta e piesa din muzeu. Și mai lucrează, adică, nu? Da, cum să nu? Putem pune. Excelent. Toate sunt funcționabile. Acolo... Văd freza. Acolo un motor, freză. Aia e freză, da. Acolo băgăm canalul în rame. Da? Dar cum? Ia uite și aici un banzic. Mașina de finisat. Și mașina de finisat, deci da, lefuit. Mai la tâmplărie ce am șlaif. Aude, se învârte, lucrează. Ionuț, aici ai prelungit. Aici ocupat toată vara. Ai făcut toată făcută, o hală, un depozit, da, nu? Un pic de hală, un pic de depozit, un pic de extractor. Trebuie să aprindem becurile? Da, aprinde. Să se vadă. Eu am aprins blițul aici la... Gata, s-a aprins și lumina. Ionuț, ce ai aici? Ce este bazinul ăsta mare? Asta e un tâncuț care ne ajută la făcut siropului primăvară și toamna. Chiar mai Ionuț s-a golit. Deci în el faci siropul pentru... Da, pentru două ture. Da, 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 da. Deci două ture de sirop fac odată. Ăsta e fost un tanc de lactate, de lapte, nu? De lactate, da. Da? Da. Ia uite, canea acolo mare și are aici, ia să vedem. 650 de litri.
1900, cred că 80. 1980. Francez. Îți dai seama, anii zile. Da. Și îl folosești deci doar pentru... Nu l-ai luat de mult, bănuiesc. De 4 ani. De 4 ani? Da. Primăvara și toamnă. Primăvara și toamnă. Da, e foarte util. Da, cred. Am băgat apa, am dat zahărul. Ai acolo motoraș care învârte. Ai pus surpriza și mai vii când e gata. Și ăsta are perete dublu. Perete dublu, da. Încălzești apă sau răcești, depinde poate, ce vrei să... Se poate lega și la un panou solar dacă... ca să încălzească apa direct pe el. Garantat. Eu nu știu ce mai văd eu aici, văd foarte multe butoaie. Da. Spune ce ai în butoaiele astea. Miere, sanule. Miere, nu? Da. Mierea de anul trecut și de anul ăsta. Și de anul ăsta, da. Deci banii noștri sunt aici, Sandu. Aici sunt blocați. Da, neale sunt blocați. Aici au poliflori din 24, Sandule. Da, aici... Deci ultima rămășiță, ce au rămas de ultimile scatări. Da, da, da. Restul toate sunt pline aici. Da. Le știi câte ai? Câte butoare? Da, nu știu. Nu le știi, nu? Îți depozitezi ramele, ți-ai făcut un raft aici. Astea sunt rame fără foliță, aici doar așa. Aici numai pe sârmă, da, da, da. Și aici ai mai adus rame. Câteva lăzi goale care am unificat. Da. Foarte frumos. Ce să zic, Ionuț? Ionuț, ce să zic, îți mulțumesc pentru invitație. Ești un om deosebit. Mi-a făcut plăcere să stăm de vorbă, să-ți văd stupina. Ce le transmite la colegii avicultării? Să dai înainte cu prosperitate. Chiar să aibă încredere că cândva va fi bine. Își va da producția, nu? Va fi bine, nu există. Există cineva care poartă de grijă. Așa este. Eu îți mulțumesc. Să avem familie sănătoasă. Mulțumesc din suflet că ai venit pe noi. Cum are drag. Mai așteptăm. Cum are așteptăm drag. Și pe alții. Eu onorez cei care mă invită, eu onorez atât cât pot și eu, că mai am colegi care, îmi cer scuze, nu am putut să trec pe la toți, dar pe un pic traseul meu, pe unde am fost, chiar am trecut pe la colegi. Dacă sunt colegi care vin la Bihorii, așa cu mare drag, putem da. Să le lăsăm și un număr de telefon dacă vor să treacă la noi? Da, dacă, sau dacă este cineva care chiar se ocupă cu procesarea mierii. A, și îi așteptăm mai cu mult drag. Numai să nu vină cu preț din 9 lei, că nu... Da, poți să le lași un număr de telefon dacă este 076-061-3847. Ok, și dacă doriți, îi puteți, cu mult drag. Puteți contacta pe Ionuț. Bun, aici încheiem filmarea. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Sănătate și ne revedem la următorul filmuleț. Să fiți binecuvântați. Mulțumesc, Andule, că ai venit. Cu mare drag.